În vremuri îndepărtate, trăia un împărat și o împărăteasă. Amândoi tineri, amândoi frumoși, dar mâhniți peste fire în inima lor că nu aveau copii. Și, după multă umblătură, au dat de un frac iscusit, care-i dărui un leac împărătesei și, într-o bună zi, palatul se umplu de plânsete. Taci, dragul tate, că ți-o-i da împărăția codrilor. Taci, fiul meu, că-ți voi dărui munții cei înalți, în vârful cărora strălucesc palate de cleștar. Taci, odorul meu, că-ți voi da de nevastă pe cea mai frumoasă fată din lume. Taci, făt frumos, că atunci când vei fi mare, îți voi da tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Și făt frumos, se făcu frumos și mândru de ți era mai mare dragul. Împăratul și împărăteasa mureau și înviau privindu-l. Filozofii și învățații nu mai aveau ce să-l învețe. Căpeteniile cele mari nu îndrăzneau să-și încerce puterea cu el. Împărăția toată se fălea că o să aibă un împărat cum nu se mai aflasă. Într-o zi însă, făt frumos se înfățișă înaintea părinților săi. Era îngândurat și cu obrazul alb ca varul. Tată, a venit vremea să-mi dai ce mi-ai făgăduit când m-am născut. Ce ți-am făgăduit? Ce? Nu mi-aduc aminte. O împărăție mare, avuții. Și nevastă, o fată frumoasă de împărat. Nu. Mi-ați făgăduit tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Vai de zilele mele. Am spus și eu atunci și numai așa o vorbă, ca să taci. Cine-ți făgăduia la împărate și tată? De unde să-ți dau eu un lucru atât de nemai auzit și de neaflat? Dacă nu-mi poți da ce mi-ai făgăduit, atunci voi colinda eu lumea ca să găsesc tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Dragul mamei, dar unde s-a mai pomenit una ca asta? Dacă nu s-a pomenit, se va pomeni. Trebuie să plec numai decât. Aici nu mai pot trăi. Și noi cum rămânem fără tine? Fie-ți milă de noi, îți cădem în genunchi și te rugăm să-ți alungi gândul acesta plin de deșertăciune și de primejdie. Mamă și tată, nu vă mai vecăriți atât. Dacă nu plec la drum, am să mă topesc, am să mor sub ochii voștri. Iar dacă voi găsi viața fără de moarte, am să mă întorc acasă. Dacă e așa, fiule, și nu poți altfel și rugămințele noastre sunt în zadar, voi porunci să ți se pregătească cele trebuitoare pentru drum. Iar tu... intră în grajdurile împărătești și îți alege cal pe măsura îndrăznelii tale. Fiul meu! Hei, acum. Ia să văd eu, roibule, câte parare faci. Înțepenește-ți bine picioarele, că-și vreau să te cul la pământ. Hai! Îmi pare rău, dar nu te pot lua cu mine. Te-am înfrânt. Hei, dar tu, bălanule! Hai! Ar trebui să mai paști multă vreme. Și Murgu, ia să te încerci și pe tine. Șargule! Pintenocule! Ațin-te bine! Hai! Hei, dar tu ce vrei să am plinit? Hai! Ia să vedem, poate că ne-i grilă! După cum văd aici, n-am cal pe potriva mea. Aici sunt stăpâne. Tu, slăbănotule, tu ce vrei? Să ne cumpănim puterile. Poate să-ți număr coastele. Încearcă, stăpâne. Încearcă să mă dobor la pământ. Bine, lăudărosule. Hai. Mai. De unde atâta putere? Bine
că a mai pus mâna pe mine un voinic. Mi s-a urât de când aștept în grajdul acesta. Puternic, puternic, dar nu prea arătos. Iată-mă, stăpâne! Cât de frumos te-ai făcut! Și acum unde vrei să pornim, stăpâne? Pornim să căutăm tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Apoi, dacă e vorba de asta, ascultă-mă și pe mine, că mai știu și eu câte ceva din lumea asta. Ia-ți straile și armele din tinerețele tatălui tău, că vom avea mare nevoie de ele. Paloșul, sulița, arcul, săgețile. Iar pe mine să mă hrănești tu singur cu mâna ta 6 săptămâni numai cu orz fiert în lapte dulce. Când se împliniră cele 6 săptămâni, împăratul și împărăteasa cu ochii plini de lacrimi și toți curtenii și sfetnicii cu întristare în glas îl petrecură pe Făt Frumos și îl jeliră de parcă se ducea la moarte. O ceată de oșteni înarmați până în dinți îl însoțiră până lângă o mare pustietate. Acolo Făt Frumos le împărți daruri și îi rugă să se întoarcă în cetatea de scaun, că drumul lui e cu primejdii multe. După aceea o ținu în galop și zi și noapte, și noapte și zi, tot înainte, tot înainte, până de dură de o câmpie mare, întinsă și albă ca de umăt. Ce-o fi poate ca albeață pe câmpia asta? Că iarnă nu e. Ori fi flori, ori fi marmor. Ba, sunt oase, stăpâne. Oase de voinici și de cai. S-o fi dat pe aici vreo bătălie? Nu. Ne apropiem de moșia Ghionoaiei și cine calcă pe moșia ei piere, stăpâne. Astea sunt oasele voinicilor care au îndrăznit să se apropie de moșia Ghionoaiei. Nu mai spune năzdrăvan. E atât de rea la inima ei și atât de puternică încât nimeni nu i-a putut veni de hac. Ia arcul și săgețele, stăpâne, și fii cu băgare de seamă. Moșia asta nu putem ocoli. Altă cale spre ceea ce căutăm noi nu se află. Trebuie să trecem prin această blestemată moșie. Vezi? Vezi pădurea aceea întunecoasă? O văd. De acolo are să se repeadă la noi ca fulgerul. Uite, nici nu ne lasă să sfârșim vorba. Hei! Făt Frumos! Cum te îndrăznești să-mi calci moșia? Păcat de tinerețea ta! Poate de bătrânețea ta! Stai! Făt Frumos! Stai, nu mai pune altă săgeată în arc. Te rog, nu mai pune. Nu-ți mai fac nimic. Mă jur pe ce vrei. Uite, mi-ai tăiat un picior. Un cal ți-ai mai ales. Altfel te mâncam fript și ți-a zvârlea moasele pe moșie. Dar acum văd că tu ai să mă mănânci. Niciun viteaz n-ai scutit să mă înfrunte. Haideți acum la mine acasă să vă ospătesc. Umbli cu vicleșugul Ghionoaiei. Mă jur pe viața mea, Făt Frumos. Să mergem, stăpâne. Îi aud eu gândurile, n-are nicio viclenie în ele. Nu ne-ar strica puțin odihnă și un ospăț bun după atâta amar de cale. Hai, urcă-te în șal lângă mine, Ghionoaie. Bune bucate, Ghionoaie. N-am ce zice. De mult l-am mai mâncat asemenea bunătăți. Bune și băuturile, mătușe Ghionoaie. Mănâncă sănătos, viteazule. Pe mine să mă ierți că tare mă mai doare unde m-ai lovit. Da. Și uite, plâng. Oh, nu mă pot stăpâni. Pentru că nu m-ai tras în capcană și ți-ai ținut legământul? Uite, acum îți pun piciorul la loc. Îl luam la mine. Hai, apropie-te. S-a prins. Și nici nu se cunoaște că a fost tăiat. Îți mulțumesc, Făt Frumos. Ești om de omenie. Și acum, dacă ne-am băcat, spune-mi și mie, unde ai pornit și ce cauți prin aceste pustietăți? Caut tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Ei, dragul meu, mai bine ai rămâne la mine. Uite, am 3 fete
ca florile de frumoase. Alegeți una și ți-o-i da și a treia parte din moșie. Mă minunesc și eu mult de frumusețea fetelor tale. Și poate că mi-ar fi dragă vreuna dintre ele. Dar nu pot rămâne. Îți mulțumesc că m-ai omenit și rămâi cu bine. Multe mai sunt pe lumea asta, năzdrăvanule. Omul cât trăiește tot învață și prinde înțelepciune. Câteodată da, câteodată nu. Uite, nu mai departe, drept în fața noastră se întinde acum altă câmpie. Și ciudat lucru. O parte din ea este verde și înflorită de mai mare dragul, cealaltă arsă de foc, de mai mare jalea. Ah, să-i moșia scorpiei, stăpâne. Cum? Și pe semne că a fost între ea și sora ei Ghionoaia pricină de svadă. Așa. Și-au aruncat una în alta cu flăcări de foc, cât se dușmănesc de moarte. Suror, spui. Și de la ce se dușmănesc? De la moșii. Scorpia e mai haină decât sora sa și are trei capete înfricoșătoare. Oare ce se aude, nezrăvanule? E gata, stăpâne, tu nu aveai paroș! Vine scorpia! N-avea grijă! Numai să mă porți ca vântul! Cum te îndrăznești, văd frumos, să-mi calci moșia? Pe aici, de când lumea n-a trecut niciun pământean! Și iată, pentru îndrăzneala ta, am să te pedepsesc amarnic! Am să-ți fărâm oasele! Ori mă las să trec în drumul meu, ori să-mi cunoști paroșul! Cu cele trei cure ale mele te apuc dintr-o dată și nu rămâne nimic! Meleu, făt frumos! Mi-ai luat un cap! Mă jur pe cele două rămase! Nu mai să-ți ții jurământul. Paloșul meu nu cunoaște împotrivire. Mă jur pe ce vrei tu. Bine, îți pun la loc și capul tăiat. Îți mulțumesc, păt frumos. Aș vrea să te ospătez, căci nimeni până acum n-a îndrăznit să-mi stea împotrivă. Aș primi să mă ospătezi dacă n-aș fi atât de grăbit în drumul meu. Și încotro ai pornit-o, viteazule? Spre locul unde se află tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Rămâi sănătoasă, mătușă scorpie! Drum bun, voinicule! Bun, voinicule! Și a mers, făt frumos cu năzdrăvanul său, a mers cât n-ar putea nimeni să spună. Că cine stă să numere zilele și nopțile atunci când pornește să găsească tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte? Iată însă că după multă vreme ajunse pe o câmpie plină de flori, unde era numai primăvară. Florile te îmbătau cu mireasma lor, iar un vânt cald și molcom mângâia iarba fragedă și strălucitoare și îndemna la somn călătorul obosit. Nu putură să nu se oprească și să se odihnească un pic. Cu toate că parcă nu se îndurau să părăsească asemenea mândrețe de câmpie cu primăvară veșnică pe ea, porniră din nou mai departe. De ce te-ai oprit, năzdrăvanule? Am ajuns la loc greu, stăpâne. Până aici ne-a fost ușor, dar greul de acum înainte începe. Vezi pădurea aceea din fața noastră? O văd, cum să nu o văd? O pădure ca toate pădurile. E, așa pare. Dar în mijlocul ei se află un palat minunat și în el se găsește ce căutăm noi, stăpâne. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte? Întocmai, stăpâne. Dar nu te bucura. Palatul e înconjurat de cele mai înfricoșătoare fiare pe care le-a zămislit pământul și au colți ascuțiți și gheare în care se frâng săgețile și se rup paloșele. Să chibzuim, să chibzuim bine, stăpâne. Să chibzuim.
Dar parcă nu-mi vine a crede că e atâta primejdie. Cu toate că, după spusele tale, numai pe deasupra pădurii am putea trece. Dar tu n-ai aripi, eu n-am aripi. N-am aripi, am însă îndrăzneală. În văzduh tot am să mă arunc, ca o săgeată. Stăpâne, da. Strânge bine Kinga pe mine. Așa. Așa. Mai tare. Să simt că îmi plesnesc coastele. Acum e bine, stăpâne. Încalecă și ține-te zdravă în scări. Ești gata? Gata. Aruncă-te peste pădure și n-avea grija mea. Acum! Gata! Am ajuns pe treptele palatului. Ne-au simțit sălbăticiunile, stăpâne! Nu te teme! Încerc paloșul! Să nu le înfurii mai rău, stăpâne! Aici e sfârșitul! Hei, opriți-vă! Opriți-vă, ligioanele! Potoliți-vă! Treceți la locurile voastre în pădure și vă ospătați cu ce v-am dat eu. Avem oaspeți. Bine ai venit! Văd frumos! Ia spune, ce te-a mânat pe aceste locuri? Luminată zână, caut tinerețe fără bătrânețe. Apoi dacă asta cauți, aici se găsește tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. De când sunt ochii mei, n-am întâlnit încă asemenea frumusețe. Mă tem să nu fie vis. Nu-i vis, văd frumos, nu-i vis. Lasă calul Slobot să pască unde vrea el. Hei, ligioanelor, să nu vă atingeți de oaspeții mei, nici de cal și nici de făt frumos. Ba, dimpotrivă, ați înțeles? Îți mulțumesc, zână frumoasă și bună. Acum hai în palat, făt frumos, vei fi obosit și flământ. Ai să-mi cunoști și surorile mele cele mari. Stăm aici singure, tocmai de la facerea lumii. Și tare ne mai bucurăm de om pământean. Când vei avea nevoie de mine, stăpâne, să mă fluier de trei ori. Bine ai venit, făt frumos! Stai în jețul acesta de aur, făt frumos, și te odihnește. Eu sunt sora cea mare. Eu sunt sora cea mijlocie. Și eu, care te-am întâmpinat pe scările palatului, sunt sora cea mai mică. Mi pare tare bine că te-ai oprit la noi, făt frumos. O să ne fie mult mai vesel. Tu o să ne povestești despre întâmplările tale, despre oameni, despre necazurile lor, despre împărății, despre deșertăciunile lor. Și noi îți vom povesti despre florile care nu se ofilesc niciodată, despre păsările care nu se obosesc cântând, despre izvoarele care nu seacă, despre copacii care nu-și scutură frunza, despre jivinele care nu se sfâșie între ele. Și vom cânta, și vom alerga, și ne vom juca, și ne vom veseli. Acum poate fi obosit, văd frumos. Nu, zenelor. Toată oboseala am lăsat-o la marginea pădurii. Pare fi flământ și însetat de atâta cale, văd frumos. Să se aștearnă masă împărătească. Și făt frumos a rămas să trăiască în acele minunate locuri, fără nicio grijă. În cele din urmă, făt frumos se însoți cu zâna cea mică și se făcu o nuntă cum n-a fost alta pe lume, cum nu sunt cuvinte să pomenim despre ea. Și trăi acolo făt frumos vreme uitată, fără să prindă de veste când treceau anii, zecile de ani, sutele de ani, miile de ani. Căci rămânea mereu tânăr așa cum venise. Iată însă că într-o zi făt frumos se întoarse în palat, alb la față ca varul și mâhnit de moarte. Ce-i cu tine, soțiorul meu? Oare nu cumva ai călcat legământul? Oare nu cumva ai intrat în valea aceea blestemată? Da, bună mea soție,
Mi-ai spus să nu pun piciorul în valea plângerii. Și iată că nu te-am ascultat. Mi-a ieșit în cale un iepure ciudat și am voit să-l prind. Dar el a fugit, am fugit și eu după el și dintr-o dată m-am pomenit în valea plângerii. Și cum am pus piciorul pe locurile acelea, m-a prins deodată în piept un dor de mama și de tata, încât nu mai pot răbda să nu-i văd. Trebuie să mă întorc în țara mea. Să nu faci una ca asta, făt frumos. Acolo n-ai să mai găsești nimic. Pe nimeni. Ce vorbe sunt astea? Nu te îngrijora. Mă duc numai să-mi văd părinții și locurile copilăriei și mă întorc îndată. N-ai să te mai întorci niciodată. Niciodată. Rămâi cu noi. Mar de dorul de părinți. De ce nu m-ai ascultat? De ce ai ieșit din cuvântul meu? De ce, făt frumos? De ce? Acum nu se mai poate face nimic. Nu o să se prăpădească lumea dacă dau o fugă până la părinții mei, până în țara mea. Ba o să se prăpădească. Ce o să se întâmple? Și ce o să se întâmple? Tu n-ai de unde știi. Rămâi, sociorule, rămâi! Poate o să-ți treacă dorul. Mar de împiept ca un foc. Aici sunt, stăpâne. Să ne grăbim la drum. Unde, stăpâne? Ce drum? Mergem să-mi văd părinții și locurile copilăriei. Mar de un dor năprasnic la inimă. Stăpâne, nu faci bine. N-ai ce căuta acolo. Aici ai tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, după care atât ai răvnit și atât am alergat. Îți poruncesc, nezdrăvanule! Sfaturile tale n-au niciun rost. Nu mai sărute căiești, stăpâne! Rămâi cu bine, soțioara mea. Și voi, bune cumnate. Ca mâine mă întorc. Ca mâine! Drum bun, făt frumos. Dar n-ai să te mai întorci niciodată. Niciodată! Unde găsesc eu soție mai frumoasă și cumnate mai bune? Așteptați-mă că mă întorc îndată. Hai, nezdrăvanule, că nu mai pot de dorul părinților mei! Și a pornit făt frumos pe același drum pe care venise. Și după multe zile și nopți, văzând că nu mai dă de moșia scorpiei, ci de orașe noi, luminoase, de târguri și de sate, de câmpii îmbelșugate și livezi, se opri să întrebe un om. Hei, om bun, spune-mi, pe unde e moșia scorpiei? Care scorpie? Care moșie? Hei, care scorpie, care moșie? Am trecut acum câteva vreme, nu demult pe la ea. Uite, ia-mi și un cap. L-am pus la loc. E o poveste veche cu scorpia. Poate de sute, poate de mii de ani. Nimeni nu mai crede acum în povești. Cum? Și spui că a pierit scorpia? Dacă dumitare ți-arde de glumă, n-am ce să faci. Mă jur pe ce vrei că nu glumesc. Atunci avem iertare, dar nu ești în toate mințile. Da, sunt fiu de împărat. Poate ai visat. Poate ești obosit. Ia uite cum îmbătrânește. Măi, ce să fie? Hai, năzdrăvanule, nu mă pot înțelege cu omul ăsta. Oprește-te, năzdrăvanule. Băiete, vino încoace. Bună ziua, moșule. Ascultă, nu vrei să-mi spui tu unde e moșia Gheonoaie? Păi, bătrânii spun o poveste cu ea și zică pe aici ar fi fost. Unde-s orașele? Unde-s satele astea? Da, chiar așa. Dar eu cred că-s povești. Tu, ceilalți copii ce cred? Tot ca mine. Ei, ci că ar fi trecut pe aici un făt frumos și s-ar fi luptat cu Gheonoaia. Așa. Eu sunt acela. Glumești, moșule. Glumești? Spun adevărul, băiete. Adevărul. A, nu mă crede nimeni. Îmi pare că ieri am trecut pe aici. Și cum nu se putea domiri feciorul de împărat de schimbarea atâtor lucruri în așa de puțină vreme, porni mai departe, mâhnit, cu barba albă până la brâu, și ajunse în împărăția părinților săi. Acolo se aflau alți oameni, alte orașe. În cele din urmă,
se opri în fața palatului în care se născuse. Palatul era pustiu, cu zidurile derăpanate, fără uși, fără ferestre și înconjurat de bălării. Stăpâne, te-am adus până aici. Acum ai văzut cu ochii tăi totul. Dacă vrei, hai să ne întoarcem îndată, când ne așteaptă zânele din palatul tinereții, fără bătrâneți. Eu nu mai rămân nicio clipă mai mult. Du-te. Du-te. Bunul meu prieten, du-te, spune-le că am să vin și eu. Repede, repede. Cu bine. Cu bine, stăpâne. Palatul tatălui meu. Pe aici mă jucam. Era o cărare cu flori și o fântână. Turnurile s-au prăbușit. În ele erau străjerii. Nu doar fioare. Hei, străjer! Odăile erau îmbrăcate în mătăsuri. Și ferestrele luminau noaptea până departe. Deci mă uitam la stele, la norii călători și ascultam păsările. De ce nu ar mai fi cântând? De ce? Grajdul cu cai. Nu-i nimeni în el. Din tot ce a fost, nimic nu mai este. Închid ochii și să-mi închipui cum au fost toate. Din clipa în care am văzut lumina zilei până acum. Căci pietrele astea, zidurile, pământul, bruienile, îmi sunt tare dragi. Ce somn. Somn cuprinde. Și fiul de împărat, cel care căutase tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, a dormit și se cufundă într-un somn adânc și fără vise, din care nu avea să se mai trezească niciodată.